Este Andreea Tudorache, sunt psiholog clinician și psihoterapeut. Vă mulțumim foarte mult că sunteți și astăzi alături de noi. Astăzi vom discuta foarte, foarte pe scurt, pentru că, din păcate, subiectele sunt foarte vaste, despre aspectele psihoemoționale din sarcină, din momentul nașterii și perioada postpartum. Venirea pe lumea copilului atât de așteptată de majoritatea oamenilor implică schimbări majore din punct de vedere psihologic, schimbări care apar încă din momentul în care aflăm că sarcina s-a instalat și care continuă să apară pe toată perioada aceasta minunată, prin imaginarul care precedă realitatea, imaginar care produce gânduri, dorințe, așteptări. Din momentul în care bebelușul se naște, viața capătă o altă dimensiune, totul se transformă, valorile se modifică, raportarea față de viață, față de relații, față de ceea ce contează, față de ceea ce era important înainte. Această transformare majoră aduce foarte multe elemente pozitive, însă și foarte multe provocări pentru părinți. Care sunt principalele schimbări psihoemoționale în sarcină? Apar schimbări bruște de dispoziție, de se trece de la o stare la alta, în special în primul trimestru de sarcină. De se trece de la râs la plâns, de la bucurie la tristețe, toate acestea fără o cauză anume. Nivelul de stres și anxietate crește. Apar stări de apatie și letargie, apare dependența psihologică față de partener, dorința sexuală în sarcină evoluează diferit în toate trimestrele. În primul trimestru apetitul sexual este scăzut, dar crescut în al doilea și iar diminuat în ultima parte a sarcinii când ne pregătim de momentul nașterii. Scade imaginea de sine atunci când, bineînțeles, silueta se modifică. Plânsul fără nicio cauză apare, așa cum spuneam și mai devreme. Deci nu este ciudat să vedem o femeie gravidă care pur și simplu începe și plânge fără niciun motiv. Apar în special spre finalul sarcinii visele complexe, dese și chiar ciudate și poate chiar și insomnia. Care sunt schimbările care apar în viața de cuplu în sarcină? Un număr de lucruri pot afecta dinamica relației, inclusiv faptul că o femeie gravidă poate simți ocazional vulnerabilitate și oboseală mai mare decât de obicei, având nevoie de sprijin suplimentar, nevoie mai mare decât a partenerului de a discuta despre sarcină și un apetit sexual scăzut sau mai intens decât înainte de a rămâne însărcinată. Alte lucruri care ar putea avea un impact asupra relației sunt sentimentele diferite legate de sarcină, fiindcă partenerul nu poate simți schimbările hormonale care pe gravidă o fac să se simtă atât de intens conectat la copil. Reorientarea interesului gravidei în așa fel încât să-și includă viitorul copil în viață poate provoca unele tensiuni între aceasta și partenerul de cuplu. Îngrijorările partenerilor cuplului cu privire la venirea pe lumea a copilului, inclusiv preocupările legate de momentul nașterii, efectul său asupra carierelor profesionale sau a independenței. Grijile cu privire la modul în care partenerii cuplului vor gestiona financiar venirea pe lumea a copilului și creșterea acestuia. Și bineînțeles că nevoile individuale de sex pot crește sau scădea. Care sunt principalele recomandări pe care le pot face viitorilor părinți? Bineînțeles că este foarte important să discutați unul cu celălalt cu privire la sarcină și la ceea ce urmează, să bifați atât aspecte pozitive cât și negative, să discutați practic despre cum doriți fiecare să decurgă relația, cât de mult timp doriți să petreceți împreună, modul în care veți împărți sarcinile casnice acum și după ce se va naște copilul, ce speranțe aveți pentru noua familie, ce ritualuri și tradiții sunt importante pentru fiecare. Vorbiți despre stilurile parentale ale fiecăruia și pregătiți-vă pentru compromisuri în cazul în care aveți perspective diferite. Fiți deschiși și sinceri cu privire la nevoile noastre sexuale pentru a evita neînțelegerile. Bineînțeles, dacă întâmpinați dificultăți sau
contradicții. Consilierea specializată ar putea ajuta la îmbunătățirea comunicării. Despre momentul nașterii. Acesta este un moment de crecere într-o altă etapă a vieții. Nașterea, indiferent că este nașterea naturală sau cezariană, este un proces miraculos care merită trăit din plin, într-o manieră cât mai conștientă. În aceeași manieră, trebuie percepută și de către tată. Pentru femeie, emoțiile nașterii sunt foarte intense și unice. Atât mama cât și bebelușul au nevoie de susținerea celor din jur, mămica are nevoie să fie înțeleasă, sprijinită și validată din punct de vedere emoțional, în special de către partener. În ceea ce îl privește pe bebeluș, pentru că, din păcate, când vine vorba de momentul nașterii, majoritatea ne gândim la mămică și la eforturile pe care aceasta le face pentru a aduce pe lume copilul. Însă, în ceea ce îl privește pe bebeluș, acesta merită să fie primit cu tot respectul și cu toată deschiderea și admirația atunci când vine pe lume. Este esențial să fie întâmpinat cu energie pozitivă, cu bucurie și cu multă dragoste. El depune un efort deosebit atunci când iese din mediul intrauterin și intră în noul mediu de viață mai puțin primitor. Nou-născutul trebuie să facă fața avalanșei de stimul cu care nu s-a mai confruntat până atunci. Temperatură fluctuantă, sunete, lumini, atingeri. Legătura psihoemoțională cu mama îl va ajuta să depășească momentul dificil al primei separări prin tăierea cordonului umbilical și a tuturor schimbărilor apărute în viața lui, care nu sunt puține și nu sunt ușoare. Despre perioada postpartum un pic acum, este perioada în care corpul încearcă să-și revină treptat în 40 de zile la starea dinainte de sarcină. Aceasta este o perioadă de tranziție în care apar multe schimbări fizice, emoționale și psihologice. Această perioadă mai este denumită și al patrulea trimestru. Asta în ceea ce îl privește pe mămică. Însă în ceea ce îl privește pe copil, așa cum spuneam mai devreme, și el trece prin niște transformări foarte mari și primele 3 luni de viață sunt foarte importante pentru adaptarea lui la noul mediu. Da? Deci, cumva, toată familia trebuie să se adapteze noii situații în care se află, dar cel mai și cel mai greu este pentru nou născut. Da? Tocmai de aceea este foarte la mod acum și se vorbește foarte des despre acest al patrulea trimestru. În ceea ce privește pe mămică revenind, pe lângă faptul că perioada postpartum vine după ultimul trimestru de sarcină, cu multă oboseală și lipsă de somn combinate cu stresul nașterii, imediat după expulzarea placentei, apar scăderi abrupte ale nivelurilor hormonale din timpul sarcinii. Majoritatea femeilor, până la 80%, pot resimți schimbări sau fluctuații dispoziționale rapide, simptome de anxietate, accese de plâns sau stare frecventă de ochi înlăcrimați, iritabilitate, labilitate, sensibilitate crescută și, bineînțeles, simptome adiționale, precum oboseala, inabilitatea de a dormi și lipsa apetitului alimentar. Poate apărea un sentiment dureros de ruptură între mamă și copilul nou născut, care dintr-o dată își cere dreptul la o existență separată de trupul mamei. Este vorba de faimosul sindrom baby blues sau melancolia postpartum. În unele țări de limbă latină, fenomenul e numit și sindromul celei de-a treia zi, pentru că el apare cel mai frecvent la 2-3 zile după naștere, când mama e încă în maternitate. Bineînțeles, se poate întâmpla să apară și când mama ajunge acasă. Cel mai frecvent, starea dispare spontan, în câteva zile, esențiale fiind odihna și susținerea celor dragi, în special a partenerului de cuplu, așa cum spuneam și mai devreme. Din punct de vedere psihologic, apariția acestei stări este momentul în care femeia realizează că viața ei s-a schimbat, că bebelușul care era până nu de mult ascuns în burtică își face mereu simțite prezența și nevoile. Despre depresia postpartum. Uneori, fenomenele pe care le-am amintit puțin mai devreme devin mult mai supărătoare, suferința este mult mai mare și viața proaspetei mămici este semnificativ afectată. Acest lucru se întâmplă mult mai rar
decât fenomenul despre care am vorbit mai devreme, deci decât de baby blues, dar în unele studii indică o frecvență de până la 20% din femei. Ca să putem vorbi de un episod depresiv postpartum, acesta trebuie să apară în perioada 1-12 săptămâni de la naștere și să includă mai multe din următoarele caracteristici întâlnite în orice episod depresiv care apare în orice alt moment al vieții, care să fie suficient de severe ca să afecteze viața de zi cu zi. Și anume, tristețe, nefericire intensă, deci cumva o dispoziție depresivă, accese de plâns, incapacitatea de a vă bucura de lucruri care altfel v-ar fi produs plăcere și bucurie, sentimente de vină pentru aceste stări sau pentru alte lucruri, temere, anxietate fără motiv sau groază exagerată că ați putea face rău copilului, senzația că sunteți depășită de evenimente, probleme de somn cauzate de suferința psihică, deci nu doar de rigolirea alimentației și îngrijirii nou-născutului, sau acțiuni sau doar ideea de a vă face rău singură. Orice suferință psihică intensă merită adresată unui specialist, psiholog și sau psihiatru. Din păcate, multe femei sau cupluri tratează aceste probleme cu stoicism sau indiferență, considerându-le cumva firești sau sperând că vor trece de la sine, ceea ce produce multă suferință inutilă. Care sunt traseele de dezvoltare ale depresiei postpartum? În unele cazuri, stările de depresie postnatală continuă se accentuează și se transformă în depresie postpartum. În alte cazuri, o perioadă cu stare de bine după naștere este urmată de un declin sau un debut gradual al depresiei. Alteori, simptomele debutează prenatal și se accentuează postnatal. De asemenea, episodul de depresie postpartum poate debuta pe fundul unei tulburări distimice, deci unei tulburări de dispoziție sau anxioase preexistente. Efectele depresiei postpartum asupra dezvoltării copilului. Bineînțeles că acestea sunt negative. Deci în cazul în care nu este vorba de ceva trecător și mama trece într-adevăr printr-o perioadă grea din punct de vedere psihologic, copilul este afectat în privința dezvoltării sale. Atașamentul care se formează în primele luni de viață, relația cu mama, schimbul afectiv între cei doi are de suferit în condițiile în care mama este deprimată, tristă, lipsită de interes sau de energie. La bebelușii ale căror mame suferă de depresie, se constată mai des tulburări de tipul insomniilor, colicilor, vărsăturilor, precum și psihologice, plâns, agitație, lipsa zâmbetului, a gânguritului, etc. Care sunt principalii factori de risc în apariția patologiei postnatale? Problemele în viața de cuplu ar putea fi, stări depresive sau anxietate în decursul sarcinii, stres, evenimente nefericite survenite în timpul gravidității, deci sunt unei persoane dragi, schimbarea locuinței, probleme la locul de muncă, etc. Nașterea traumatizantă, deci travariu prelungit, probleme de sănătate ale copilului sau ale mamei, antecedente de sindrom premenstrual sever și acesta poate fi un factor de risc în apariția patologiei postnatale. Bineînțeles că unul dintre cei mai frecvenți factori care pot duce la instalarea depresiei postnatale constă în schimbările de ordin hormonal care au loc în organismul femeii însărcinate, așa cum vorbeam și puțin mai devreme. Da? Deci în momentul în care sarcina se instalează, nivelul hormonal crește brusc, când naștem și expulzăm placenta, acel nivel hormonal de data aceasta scade brusc și atrage după sine niște schimbări de dispoziție sau ceva mult mai serios. Bun. Stresul inerent apariției bebelușului poate duce la apariția depresiei, mai ales în cazul femeilor care au devenit mame pentru prima dată. După explozia de bucurie și emoție, tânăra mămică se vede asaltată de o multitudine de noi sarcini și responsabilități, iar conștientizarea faptului că micuța ființă depinde de ea poate constitui o sursă majoră de stres. La aceasta se adaugă epuizarea fizică, privarea de somn, colicii bebelușilor. Toate acestea duc, în cazul unei femei mai sensibile din punct de vedere emoțional, la apariția simptomele depresiei postpartum. Depresia postpartum la bărbați.
despre care nu prea se vorbește, dar există. Studiile recent efectuate relevă faptul că unul din 10 proaspeți tătici prezintă simptome caracteristice depresiei postnatale, cauzele acesteia fiind de natură psihologică. În cele mai multe dintre situații, depresia paternală împrumută din simptomele depresiei postpartum, simptome precum tristețe, teamă, neliniște, frustrare, iritabilitate, sentimente de inutilitate, tendința către izolare sau respingere, însă presupune și alte simptome, cum ar fi agresivitate, rezistență scăzută la stres, predispoziție pentru conflicte în interiorul și în afara familiei, diminuarea performanțelor profesionale, probleme de concentrare sau atenție. Și, bineînțeles, simptome somatice, insomnii, dureri de cap, apatie, lipsa poftei de mâncare, probleme digestive, etc. Deci, în timp ce proaspăta mamică experimentează depresia în primele 3 luni de după naștere, depresia paternală apare între 3 și 6 luni de la nașterea copilului, atunci când tatălui se solicită implicarea mai activă în creșterea și educarea bebelușului. Bun. Care ar putea fi cauzele depresiei paternale? Depresia postpartum mamămicii își poate pune amprenta și asupra partenerului, ceea ce poate dezechilibra relația de cuplu și viața familiei. O altă cauză, schimbarea dinamicii de cuplu. Pentru că odată cu nașterea copilului, mămica își va concentra atenția asupra bebelușului, oferindu-i acestuia tot timpul și toată afecțiunea sa. Viața sexuală a cuplului comportă o serie de modificări, în unele cazuri ajungând chiar să fie inexistentă. Modificarea stilului de viață și asumarea de noi responsabilități, lipsa odihnei, diminuarea perioadelor de relaxare, renunțarea la vechile activități recreative, asumarea unui nou rol. Intensificarea grijilor legate de situația financiară. Și o altă cauză ar putea fi chiar implicarea prea activă a bunicilor în viața de familie. Un pic despre oxitocină sau hormonul fericirii și al atașamentului. Este un capitol foarte drăguț. Relația cu părinții este cea mai însemnată experiență, are un impact uriaș în modul în care bebelușul se dezvoltă și experimentează lumea. Au fost realizate studii pentru a înțelege legătura biologiilor și ce se întâmplă în creierul mamei atunci când se îndrăgostește de bebelușul ei. Oxitocina este un hormon care este considerat în special matern, deoarece este liberată în fluxul sanguin în timpul travaliului și al alăptării și facilitează procesele nașterii, conectarea cu bebelușul și producerea de lapte. Deci, cum spuneam și mai devreme, atunci când femeile rămân însărcinate, experimentează schimbări hormonale dramatice care le pregătesc pentru îngrijirea copiilor. În momentul în care bebelușul se află în brațele mamei, se produce o cantitate mai mare de oxitocină pentru amândoi. De aici se pornește un întreg mecanism care pune în mișcare întreg organismul și ajută bebelușul să dezvolte psihic și fizic. În ceea ce privește pe tătici, și bărbații pot suferi modificări hormonale atunci când devin tați, inclusiv o creștere a nivelului de oxitocină, cu cât își petrec mai mult timp cu bebeluși, îngrijindu-i, deci prin implicare activă, care presupune activități de hrănire, spălare, schimbarea scutecului și hainelor, etc. Deci, paternitatea este biologică la fel de profundă ca și maternitatea. În rândul tăticilor, oxitocina facilitează stimularea fizică a bebelușilor în timpul jocului, precum și abilitatea de a sincroniza emoțiile cu cele ale copiilor. Oxitocina crește sentimentele de recompensă și empatie în rândul taților, precum și motivarea lor de a acorda atenția cuvenită copiilor. Despre beneficiile alăptării din punct de vedere psihologic. Știu că ieri colega mea cu siguranță v-a dat toate informațiile legate de alăptare, dar eu țin neapărat să specific și din punct de vedere psihologic care sunt beneficiile, pentru că sunt foarte importante. Da? Deci, clar, știți și v-a spus și colega mea că laptele matern este superior oricărei formule de lapte. Da?
Însă principalele beneficii sunt, bineînțeles, dezvoltarea optimă a creierului, deci o bună dezvoltare psihică, faptul că stresul bebelușului se reduce prin acțiunea datorită alăptării, faptul că majoritatea nevoilor bebelușului se satisfac la sân, deci bebelușul are nevoie de cât mai mult contact fizic cu mama, de preferat piele pe piele, pentru că aceasta îi oferă un sentiment de siguranță. Și, bineînțeles, că relația de atașament este întărită prin alăptare, aducând efecte pozitive asupra dezvoltării psihice până la vârsta adultă. Și copiii crescuți într-o relație de atașament securizant vor deveni mai independenți și mai încrezători în propriile forțe. Și că tot am amintit de atașament, cu asta voi și încheia, ca să le permit și colegelor mele să vă povestească ce au de spus, un pic despre atașament. Da? Deci, atașamentul este legătura emoțională dintre doi oameni. Atașamentul creează apartenența. Prima relație emoțională este cea cu mama și începe în perioada intrauterină, constituind matrița biologică și emoțională pentru oricare dintre relațiile ulterioare ale copilului viitor adult. Dacă această relație nu se poate realiza corect sau este absentă, copilul va avea de suferit și întreaga dezvoltare ulterioară va fi marcată de această carență. În unele cazuri, chiar dacă bebelușul primește suficientă hrană, în absența mamei, acesta nu supraviețuiește deoarece are nevoie de legătura emoțională. În cazul în care mama lipsește sau nu poate avea grijă de bebeluș, este foarte important să fie substituită de cineva disponibil din punct de vedere afectiv. Copilul este oglinda sufletului mamei sale, a structurii ei psihologice și emoționale complete. Mama reprezintă simbolul afecțiunii, blândeții, feminității. Atașamentul se împarte în două categorii și este de patru tipuri. Atașamentul sigur, care se formează prin conectarea psihologică și emoțională de calitate care există între copii și figura de atașament, că e părinte, că e bunic, o altă persoană, nu are importanță. Și atașamentul nesigur, care cuprinde stilul anxios, evitant și dezorganizat și care se conturează atunci când relația între copil și îngrijitor este ambivalentă sau rece, distantă sau abuzivă, ori plină de neglijare. Atașamentul patern. Grație premizelor biologice speciale, atașamentul matern este pentru copil unic și de necomparat cu alt atașament. El nu poate fi înlocuit prin atașament patern. Fără îndoială, copilul dezvoltă un atașament față de tatăl său. Atașamentul patern este și el de mare importanță pentru dezvoltarea sufletească a copilului și implicit pentru viața sa ulterioară. Orice copil primește prin tatăl său a doua parte a identității sale. De asemenea, ca și mama, tatăl este unic pentru fiecare om. Pentru copil, tatăl este o altfel de oglindă decât mama. El îi oferă un punct de vedere alternativ asupra lucrurilor față de mamă. El completează și lărgește pentru copil viziunea feminină asupra lumii cu cea masculină. Anxietatea de separare, pentru care are legătură cu atașamentul și cu asta voi încheia. Și pentru că, bineînțeles, auziți peste tot despre acest concept și e foarte important de știut ce se întâmplă. Anxietatea de separare este teama sau suferința bebelușilor care apare în momentul plecării mamei sau a dispariției acesteia din raza vizuală a bebelușului, precum și frica de persoane străine. Această teamă fundamentală de a fi părăsit de persoana cea mai importantă și pe care o dorește cel mai mult apare între 7 și 9 luni ale bebelușului, fiind un indicator că micuțul a ajuns într-o nouă etapă în ceea ce privește dezvoltarea cognitivă, cât și a atașamentului. Dacă până la acea vârstă bebelușul trăiește într-o fuziune cu mama, pe care o consideră parte din el, neavând conștiința faptului că ea este o persoană diferită de ceilalți, pe la 7-9 luni acesta începe să realizeze că persoanele sunt diferite de el însuși și că au existența lor în sine, separată.
Bebelușul își dă seama tot mai bine că mama este o ființă separată, diferită de orice altă ființă de pe lume, unică și irepetabilă. Relația dintre bebeluș și mamă prinde contur, se particularizează. Teama de străini, care apare în aceeași perioadă, indică același lucru. Că micuțul își dă seama că oamenii sunt diferiți și îi tratează pe fiecare separat. Este prietenos cu cei pe care îi cunoaște și suspicios sau speriat de cei pe care nu îi cunoaște. Cum putem diminua anxietatea de separare? Chiar dacă toți copiii trec prin această perioadă, deci prin această etapă, unii o manifestă mai intens și alții mai puțin. Gradul de intensitate ale anxietății de separare fiind determinat în mare parte genetic. Bebelușul încă nu are abilitatea de a se liniști singur. Deci câteva sugestii pentru a-l ajuta să treacă mai ușor prin această etapă ar fi, bineînțeles, evitați separarea de el, acesta nefiind pregătit să facă față despărțirii de dumneavoastră. Dacă chiar trebuie să o faceți, bine ar fi să-l lăsați în compania unei persoane de care este atașat, deci pe care o cunoaște, cu care a mai stat și a mai petrecut timp, da? Adică nu-l lăsați cu o vecină pe care nu a văzut-o niciodată sau a văzut-o de două ori în viața lui, pentru 5 minute. Obișnuiți-l cu mici separări, da? Adică nu plecați din prima 3 ore de lângă el, da? Rutinele și mediul în care copilul, în care rămâne copilul în absența noastră să fie neschimbate pentru stabilitate și siguranță. Deci dacă trebuie să plecați undeva și lăsați copilul cu mama, spre exemplu, de preferat este să vină bunica la dumneavoastră, nu să duceți copilul la bunica. Da? Deci el trebuie să rămână de preferat în mediul lui, ca să se simtă cât mai confortabil și în siguranță. Lăsați un obiect care să-i amintească de dumneavoastră. Un alt aspect foarte important este să-l anunțați întotdeauna când trebuie să plecați, să nu plecați pe ascuns. Deci copilul trebuie să știe care este realitatea. Da? Deci îi spuneți că plecați. Nu plecați fără ca el să știe. Nu-l păcăliți, pentru că e mai rău. Și nu dramatizați momentul despărțirii. Că plecați, fiți ferm și nu vă lăsați așa foarte impresionați de lacrimile lui și nu încercați să rămâneți să-l potoliți, pentru că el o să vă șantajeze până când nu o să mai plecați. Cam asta înseamnă să nu dramatizați momentul și să nu îl susțineți în supărarea pe care o manifestă. Bun. Din păcate, timpul nu ne permite, cum spuneam la început, să discutăm despre mai multe lucruri. Încerc să vă răspund și la întrebări, dacă sunt. Văd că avem o întrebare. Ce sfaturi am pentru a diminua teama părinților că nu se vor descurca odată ajunși acasă cu bebelușul? Păi, principalul lucru pe care trebuie să-l știți este că toți părinții se tem de acest moment. Este firesc până la urmă, mai ales când e vorba de primul copil, că bănuiesc că despre asta este vorba. Dar ce trebuie să știți este că părinții au acel instinct care se naște odată cu copilul și care nu îi lasă să nu se descurce. Adică, într-adevăr, va exista o teamă că nu știm acum de unde să apucăm copilul și ce să facem cu el. Dar după o zi, două, trei, o să vedeți că o să știți să faceți niște lucruri parcă de când lumea și pământul. Deci, instinctul de părinte nu ne lasă să nu ne descurcăm încă o dată. Da? Deci o să știm fără să ne spună cineva ce avem de făcut. Deci principalul sfat este să vă ascultați instinctul, da? Și să nu vă lăsați debusolați de toate sfaturile care vor veni din jurul dumneavoastră, pentru că vor veni foarte multe. Le ascultați și faceți ce considerați dumneavoastră că este potrivit pentru dumneavoastră și pentru copilul dumneavoastră. Și o să vedeți că o să fie bine.
Dacă nu mai sunt întrebări, o să mă opresc aici. Dacă vor veni întrebări ulterior, nicio problemă, colegii mei mi le vor transmite și eu voi transmite la rândul meu răspunsurile. Eu vă mulțumesc foarte mult încă o dată pentru faptul că sunteți alături de noi și le las pe colegele mele să vă dea și alte informații foarte folositoare. Sarcină ușoară în continuare, naștere ușoară și să fiți bine de descurcat, o să vă descurcați cu siguranță. Da? O zi bună! Bună ziua! Sper că mă vedeți! Mă numesc Rafaela Radu, sunt kinetoterapeut la Maternitatea Giurești și mă bucur foarte, foarte tare să pot să continui această muncă de aproape 20 de ani, hai nu 20, 15 ani de când facem Școala Părinților. Ne-am curcat până acum pandemia, dar venim în fața dumneavoastră cu tot ce putem ca să vă satisfacem întrebările, să nu vă vitregim de prezența noastră, sperăm noi folositoare. Astăzi mi-am propus două teme. Prima va fi gimnastica gravidei de trimestru 3, când apar toate problemele și durerile specifice sarcinii, dureri de spate, dureri de picioare, dar o să le luăm pe rând imediat. Și partea a doua, o să vă arăt câteva mișcări de gimnastica gravide, de masajul nou-născutului, pe care trebuie să le faceți în primele zile acasă, alături de noul venit în casa dumneavoastră, care vă va schimba toată ordinea vieții, cum v-a spus colega mea mai devreme, dar nu în rău, ci în bine și vă va aduce mari, mari satisfacții. Am doar jumătate de oră la dispoziție. După mine urmează o colegă de-a mea care are foarte multe lucruri interesante despre creșterea nou-născutului și va continua cumva ce să vă spun eu despre masajul nou-născutului. Sper că sunteți destul de mămici în fața ecranului. Dacă sunt și tătici, o să-i rog să vă ajute în unele situații de dureri, cu un masaj ușor, cu un cuvânt bun, cu încurajări. Avem nevoie în perioada sarcinii. Pentru a ne simți bine, trebuie să avem grijă și de noi. Pentru a ne simți mai vioaie, mai implicate în sarcina noastră, ar trebui măcar o dată de două ori pe săptămână să facem un program de exerciții, dacă nu chiar zilnic. Știu că medicii dumneavoastră vă recomandă să faceți aceste exerciții acasă, dar și nu găsiți unde, mai ales acum în perioada pandemiei, vă este frică să faceți exercițiile fără a fi supravegheați de un specialist în acest domeniu. E, uite, eu astăzi vin și vă arăt niște exerciții simple pe care puteți să le faceți fiecare în intimitatea casei dumneavoastră, fără riscuri, fără a vă putea, a vă trebui, eu știu ce, instalații pentru a face această gimnastică. Vă trebuie o salteluță, chiar și covorul dumneavoastră. Dacă vă simțiți confortabil și aveți destul de fermă salteaua patului din dormitor, puteți să vă prindeți pe ea, să faceți exercițiile, dar o să le facem astăzi împreună pe salteaua mea. O să vă rog să vă aduceți întotdeauna și o pernă. Gravida trebuie să nu stea întinsă total, pentru că poate face sindrom de cavă inferioară, este... nu e o afecțiune, ci este o situație pasageră. Când corpul stă prea mult întins, putem să facem sindrom de cavă inferioară și se manifestă prin amețeli. Aceasta se traduce din cauza lipsei de oxigen
care nu mai ajunge suficient la creieraș. Același lucru se petrece și cu copilașul nostru și atunci trebuie imediat să ne ridicăm și să respirăm. Pentru a evita acest sindrom de cavă inferioară, trebuie să aveți umerii pe pernă tot timpul și când dormiți, nu trebuie să dormiți fără o pernă. Ok, ne întindem cu fața în sus pe o salteluță. Dacă nu avem, v-am spus, și pe covor sau pe salteaua dumneavoastră, umerii trebuie să fie puși pe pernă. Nu știu dacă mă văd. Cred că mă văd. Și începem pentru desumflarea picioarelor cu câteva mișcări foarte simple de glezne. Da? Cu picioarele întinse, tragem vârfurile spre nas și întindem vârfurile de 10 ori. E foarte bine. Apoi rotim vârfurile în exterior de 10 ori. Sper că mă vedeți. Da? Și în interior, și spre interior. Perfect. Vă rog să executați cu mine. Dacă nu reușiți să faceți acum, sper că o să puteți să revedeți acest videoclip pe site-ul ASSMB-ului. Apoi ridicăm câte un picior de 5 ori 1. Încercăm să păstrăm 90 de grade în toate articulațiile. 1, 2 și mai avem încă una. Și celălalt picior. 1, 2, 3 și 4. A cincea rămâne piciorul acolo și încercăm să balansăm piciorul stânga și dreapta. Este o rotație internă și externă a șoldului care permite circulația sângelui prin articulația șoldului, unde este strangulată de obicei din cauza burticii pe care o cărăm toată ziua sau când stăm pe scaun la birou sau la o masă în general, comprimăm întoarcerea venoasă prin articulație. Perfect. Apoi, tragem picioarele târâte spre noi, depărtăm genunchii, îi apropiem și întindem. Tragem picioarele, depărtăm genunchii, păstrând talpă în talpă, îi apropiem și întindem. Mai avem două. Și încă una. Dacă nu ridicăm picioarele de pe saltea, tot timpul le tragem spre noi târâte. Dacă ridicăm picioarele, vom folosi și abdomenul care nu se lucrează în sarcină. Ok, acum ridicăm bazinul de 5 ori. Sus și jos. Cât puteți, nu trebuie să facem perfect de prima dată. 1 și 2. Nu uităm de respirație. Când plecăm în efort, trebuie să avem aer la noi. 1. Pe revenire, dăm aerul afară. Și încă o dată. Inspir, expir. Apoi legănăm bebelușul și ne va ajuta și pe noi la durerile de spate. Alternativ, stânga-dreapta. Dacă numărați doar într-o parte, vom face 5 repetări. Dacă numărăm în ambele părți, de 10 ori. Minunat! Am să vă arăt acum o mișcare de rotație a coloanei vertebrale, foarte, foarte relaxantă pentru spate. Culcăm genunchii într-un sens, picioarele rămân lipite, mâinile pe deasupra capului, ne uităm spre ele. O să simțim o răsucire foarte relaxantă a coloanei vertebrale. Menținem 5 secunde, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, în sens opus. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Sper că vă simțiți relaxarea spatelui. O altă mișcare foarte utilă pentru spate este lipirea coloanei lumbare de saltea. Dacă nu reușiți ca mine prin vascularea bazinului, puneți mânuțele sub coloana lumbară, unde ne doare cel mai tare când suntem gravide, și încercați să împingeți în saltea cu acea porțiune și menținem 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Relaxăm. Încă o dată. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Relaxăm. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Încercăm să mai facem răsucirea de dinainte,
mâinile deasupra capului și picioarele într-un sens, ne uităm după ele, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Invers, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Minunat! Ne ridicăm. Uitați, așa ceva este foarte, foarte greșit. Întotdeauna acasă, când ne ridicăm dintr-un pat de undeva pe o canapea, ne punem pe o parte, ne împingem în cot și ne-am ridicat. Nu avem voie să folosim musculatura abdominală, care și așa este foarte, foarte întinsă în sarcină, ridicându-ne cu fața în sus, o supra-solicităm. Ne-am ridicat, ați reținut? Vă mai arăt o dată ridicarea. Deci ne-am culcat cu fața în sus, ne punem pe o parte, ne împingem în cot și în cealaltă mânuță și ne-am ridicat. O să vă ajute și la durerea lombară, că nu se mai supra-solicită coloana lombară. Să țineți minte și când veți fi internat în spital, mai ales cele care veți face cezariană, va fi greu în primele zile să vă ridicați din pat. Asta este tehnica de ridicare. Ok. Stăm cu spatele drept, talpă în talpă, cât putem de drept. Nu vă cer să facem perfecțiune acum, ne ținem de glezne și fluturăm de 10 ori. Adică deschidem gambele și coapsele cât se poate să atingă, cât se poate de sol. Întindem lateral câte un picior, cât puteți. Nu trebuie să facem balet, cât se poate. Un pic de deschidere, să putem relaxa articulațiile, să circule sângele. De 5 ori. 3. Și respirăm tot timpul. Nu uitați de respirație. De ce oare trebuie să respirăm când facem gimnastică? Ca să ne oxigenăm. De ce trebuie să respirăm mai mult când suntem însărcinate? Pentru că atunci copilul pe care îl purtăm primește mai mult oxigen de la noi. Noi, făcând efort pe el, îl privăm oarecum de oxigenul care vine direct de la noi. Ok, acum stăm turcește, obișnuit, nu mai punem talpă în talpă și o să lucrăm puțin spatele din nou. Ne uităm, după fiecare mânuță în spate, cealaltă mână rămâne în față. Și menținem 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Revenim. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Revenim. Facem pe fiecare parte de 5 ori. Încercăm să ne ducem cât mai mult. Ne uităm după mâna din spate. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Oare vă întrebați de ce zic 1001? Ca să treacă o secundă. Așa se numără în gimnastică. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Perfect. Respirăm, ne odihnim puțin. Cea mai bună respirație pentru gravidă este respirația în trei timp, pe care vă recomand să o folosiți și în timpul contracțiilor uterine. Se inspiră pe nas și se expiră pe gură. În 3 secunde inspirăm, în 3 secunde expirăm. 1001, 1002, 1003, 1001, 1002, 1003, calm și liniștit. Vă abate gândul de la durere, vă oxigenează pe dumneavoastră, vă oxigenează bebelușul care urmează să vină pe lume. Apoi vom exersa puțin și coloana cervicală. Ducem capul pe spate și băgăm bărbia în piept. Ducem ușor, fără să amețim, mișcarea trebuie să fie lentă, însoțită de respirație. Mișcarea trebuie să fie lentă și băgăm bine de tot bărbia în piept. Sunt aceleași 5 repetări. Numărul gravidei este 5. Unele exerciții care sunt mai simple se pot repeta și de 10 ori. Ați văzut cum am făcut la glezne. Apoi ducem urechea la umăr. 2. Nu ridicăm umărul la ureche, ci ducem urechea spre umăr. 8. Acum ne uităm peste umăr, ca și cum ne-ar striga cineva din spate.
ne controlăm poziția, spatele trebuie să fie drept și respirăm. 3, 4 și 5. O să vă arăt câteva exerciții și pentru, hai să le zic așa, ridicătorii sânilor, deși nu există niște mușchi specifici care ne-ar susține sânii, se pun palmele, palmă în palmă, ca și cum am sparge o nucă în dreptul nasului, da? În dreptul nasului, coatele lateral și împingem palmă în palmă de 5 ori. 1, 2, 3, 4, 5. Apoi în dreptul sânilor, 1, 2, 3, 4, 5. Și în dreptul umbilicului, 1, 2, 3, 4, 5. Exercițiile de tonifiere a musculaturii intercostale și a pieptului puteți să o faceți de câteva ori pe zi, de câte ori mergeți și vă uitați în oglindă, puteți să le faceți aceste 5 repetări, vă vor ajuta în perioada de după alăptare. O să aștept întrebări de la dumneavoastră legate de gimnastica gravidei. Aceste câteva exerciții pe care vi le-am arătat, vi le recomand să le faceți chiar și zilnic acasă. Nu sunt multe, nu sunt grele și durerile de spate sunt foarte, foarte mult atenuate de exercițiile punctate un pic mai devreme. Aveți greutate în gambe, faceți exercițiile de gambe pe care vi le-am arătat cu gleznele. Vă doare spatele, ne întindem și facem exercițiile pe care le-am făcut împreună. Ne doare coloana cervicală în partea de sus, că stăm toată ziua la calculator sau la birou, începem și facem acele exerciții pe care vi le-am recomandat. Sunt cele mai simple exerciții, dar sunt foarte, foarte eficiente. Mai sunt exerciții pentru durerile de talpă. Ați văzut că în ultimul timp poate vă plimbați și când vă întoarceți, nu vă vine să credeți cât de mult, cât de mulți scârcenii se pun în gambă și în talpă, cum ne dor tălpile. Am să vă arăt câteva exerciții, de fapt un masaj al tălpii și aici, ca să nu așteptăm să vină soțul nostru acasă, ne descălțăm, luați coada de la mop, eu am tăiat-o ca să fie mai mică, să avem loc cu ea, vă puneți sub talpă și rulăm, și rulăm, cu intensitatea pe care o vreți voi de apăsare, cât să vă simțiți bine. Repetăm și pentru celălalt picior. Voiam să vă mai arăt un masaj al spatelui după ce a venit soțul acasă și s-a spălat pe mâini, s-a dezinfectat. Îl rugați. Dana, te rog frumos să-mi dai și mie mingile de tenis. Mulțumesc. Avem aici mingi de tenis. Toată lumea are pe acasă o minge sau două de tenis. Vă puneți soțul cu două mingi de tenis în mână. Vă maseze coloana lombară. Scuzați-mi poziția că stau cu spatele dumneavoastră. Deci în coloana lombară să rotească spre stânga și spre dreapta mingile. Acolo unde simțiți dumneavoastră nevoia. Apoi ridică mingile paravertebral, acolo unde simțiți dumneavoastră cel mai mult durerea. Bineînțeles că este foarte, foarte bine să vă facă cineva acest masaj. Soțul, prietenul, prietena, mama, tata, cine este la îndemână. Vă poate ajuta foarte, foarte mult acest masaj. Că poate ați întâlnit de foarte multe ori. Eu nu știu să fac masaj. Nu trebuie să știe. Cumpărați doar mingi de tenis și puneți-i să le rotească pur și simplu pe spatele dumneavoastră. Acum, că nu știu cât timp mai avem, o să vă arăt câteva mișcări de masajul bebelușului. Am aici o păpușică. Nu este ea cea mai frumoasă, dar este utilă. Este de mărimea unui nou născut, căruia trebuie, după ce ajungeți cu el acasă, că am văzut că ați pus întrebarea, wow, ce fac eu cu bebelușul nou născut acasă, când o să rămân singură cu el sau singuri, trebuie să-i faceți baie în fiecare seară, o să vă explice colega mea, Dana, cum se face băița. Trebuie să-l îngrijiți, să-l alăptați, la, o să vedeți toată rutina zilnică. Dar ce trebuie să-i mai facem?
Din moș strămoș știm că bebelușul se face, se masează. Și aveți obsesia asta, Doamne, dar cât de tare s-a păs, Doamne, dar să nu-i rup o mână, să nu-i rup un picior, să nu-l traumatizez cumva. De câte ori să-i fac masaj? Orice atingere din partea părinților a bebelușului este miraculoasă. Copilul, pe lângă mâinile, atingerea, efectiv, simte și dragostea dumneavoastră. O să vedeți că nu e nimic greșit din ce faceți. Bine, nu faceți mișcări nefirești. Eu știu, să-i îndoiți, să-i rotiți genunchiul, de exemplu. Vă uitați la fiecare articulație a dumneavoastră și vă gândiți, ce se întâmplă în articulația aia? Doar nu să îl iau de genunchi și să-l învârt. Ați înțeles? Sunt câteva mișcări. Masajul eu îl recomand să se facă după boița de seară. Dacă vreți un masaj mai îndelung, puteți să-l faceți înaintea boiței de seară și apoi să-l îmbăiați. Dacă îi faceți cu un ulei mai gras, e foarte binevenită baia de după, pentru că îl degresăm și nu îl lăsăm până a doua zi cu pelicula uleioasă pe piele. După ce l-am scos din baie și din prosopel, îl culcăm, putem să stăm în jurul lui undeva pe o salteluță jos sau pe masa de înfășat sau pe patul dumneavoastră. Vă recomand tot timpul să fie cald în cameră, să nu fie diferențele mari de temperatură. Copilul român se simte bine la 23-24 de grade. Ne pregătim mânuțele, le încălzim, masajul este bun cu niște mânuțe calde și folosim un ulei recomandat de pediatru dumneavoastră sau o loțiune hidratantă. Întotdeauna colaborați cu pediatrul cu copilului care îi va recomanda în funcție de pielea acestuia ce produse să folosească. Și asta e o întrebare foarte frecventă. Ce produse folosim? Cele recomandate copilului dumneavoastră, cele pe care le tolerează copilul dumneavoastră. Nu există un produs minune. Există cel pe care îl tolerează pielea copilului dumneavoastră. Și începem întotdeauna să... eu recomand să începem cu piciorușele prin netezire de la extremități spre centru, și pe față și pe spate, sau puteți să înconjurați piciorul cu mâna dumneavoastră, ca un inel, și să netezim. Întâi și întâi puteți să neteziți puțin tali tâlpița, așa sau așa, dar tot de la degete spre călcâi este foarte indicat. Ne gândim tot timpul cum se întoarce sângele spre centru, de la extremități spre centru. Așa trebuie să-l aducem. Deci, apoi, strângem din loc în loc, asta se cheamă frământare. Repetăm și la celălalt picioruș, netezim tălpița sau așa, netezim piciorușul sau doar cu o mână, da? Și apoi masăm, adică frământăm mușculeții. O să mă întrebați ce intensitate. Întotdeauna urmărim fața copilului. Dacă vedeți că îi se produce o grimasă, o mică grimasă, înseamnă că nu-i face plăcere. Copilul, în general, trebuie să fie bine dispus. O să vedeți că are fața liniștită. Cu cât crește, vă va privi în ochi sau chiar va zâmbi când îl atingeți. După ce am masat piciorușele, e foarte indicat să masați burtica. Burtica întotdeauna se masează, facem cercuri în sensul acelor de ceas. De ce facem în sensul acelor de ceas? Pentru că așa se întoarce, așa circulă materia fecală, da? Așa circulă în intestin, așa sunt puse. Și rotim în sensul acelor de ceas de 5-6 ori. Da? Apoi luăm din flancuri, din laterale și strângem mânuțele spre centru. Da? Strângem mânuțele spre centru, tot pentru a ajuta această circulație a materiei fecale prin intestine. Știți că există acei colici ai copilului. Acest masaj puteți să-l faceți și în timpul zilei pe haină. Nu trebuie neapărat copilul să fie dezbrăcat pentru a-l ajuta să-și elimine celebrele gaze care îl dau colicile, adică crizele acelea incredibile când vedeți că e burta copilului umflată, înseamnă că nu și-a eliberat gazele și trebuie să-l ajutăm cumva. Pentru mânuțe avem aceleași mișcări de netezire. Încercăm să-i deschidem pumnișorii de câteva ore. Să vedeți că în primele zile copiii vor sta foarte des cu pumnii strânși. Încercați prin manevre
simple și blânde, să-i deschideți pumnișorii, pentru că un copil când este bruscat sau este mai tare atins, are tendința să răspundă cu o apărare, da? Și va contracta pumnișorii și mai tare. Deschidem palmuțele și netezim mâinile și apoi le masăm ca și pe picioare, prin strângeri succesive, da? Sau cu toată mâna, depinde cum aveți și dumneavoastră îndemânarea. Apoi, pentru spate, îl luăm frumos, ușor, și îl punem pe spate. Mânuțele întotdeauna le puneți în față. O să vedeți. Bebelușul meu nu e atât de flexibil. Nu vrea să stea cu mânuțele în față. Ok. Și începem, nu o să aveți pe împărsul acasă, și începem netezirea. De jos în sus, netezim spatele sau puteți să faceți mână de după mână sau fiecare mânuță pe o parte. Și după aia frământăm tot spatele. Îl frământăm bine, bine de tot, îl ciupim peste tot și pe funduleț, le place foarte mult mișcarea asta. Păi și ca și cum ne-am stropit, ne-am șterge de apă, cum ne uscăm de apă, nu batem niciodată în zona lombară. Această obiciuire nu este în zona lombară. Rinichii bebelușului sunt foarte sensibili și atunci nu. Așa. Și terminăm cu netezii și îl netezim foarte, foarte bine. Apoi îl îmbrăcăm și îl punem la sân. De obicei, după baie și după masaj, o masă e foarte binevenită. Nu știu dacă am întrebări. O să mă uit să văd ce întrebări am. Dacă nu, vă promit că întrebările ulterioare o să vă răspund la ele în scris. Deci, putem să folosim greutăți ușoare, mă întreabă o mămică. Dacă folosim o greutate de maxim 1,5 kg, este ok. Dar în perioada sarcinei este foarte, foarte bine să vă folosiți propria greutate, care oricum este crescută și trebuie să vă adaptați greutății treptat, deci corpul oricum luptă împotriva unei greutăți. Vă recomand să lucrați cu propria greutate. Ia să văd ce întrebare mai am. Pentru dezamorțirea membrelor de după trezire, ce exerciții recomandați? Depinde ce membre vă amorțesc. De exemplu, foarte, foarte des, gravidelor le amorțesc degetele. Mișcări foarte simple. Ori vă luați fiecare mânuț deget și mobilizați fiecare articulație, dar este mai laborios. Sunt exerciții așa, punem cât putem, palmă în palmă și deschidem ca pe o floare degetele. Deschidem ca pe o floare degetele. Da? Sau luăm degetele cu cealaltă mânuță și la cealaltă. Pentru ameliorarea durerilor de spate date de scolioză, ce recomandați? Wow! Probabil că dumneavoastră aveați scolioza de dinainte și probabil mergeați și la o sală de gimnastică. Îmi pare rău că nu vă pot chema la sala de gimnastică. La noi la spital încă nu s-a redeschis. Sper să se redeschidă în curând. Ar trebui ca dumneavoastră, având scolioză, să faceți exerciții sub recomandarea unui specialist. Trebuie să văd ce fel de scolioză aveți, în S, în C, în ce parte sunt curburile. Deci este un pic mai elaborată gimnastica pentru durerile date de scolioză. Ok. Nu cred că mai sunt întrebări. Am avut o sesiune destul de pe scurt, nu știam ce să vă spun mai repede. Am o rugăminte pentru următoarea sesiune de luna viitoare. Să-mi propuneți dacă aveți subiecte care vă interesează și atunci o să fac program mai concentrat pentru problemele pe care mi le cereți dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru prezența dumneavoastră astăzi în fața calculatorului sau ce device aveți acasă. O să-i predau ștafeta colegei mele, Dana. Este o foarte, foarte bună asistentă de neonatologie.
o să vă dea informații foarte, foarte importante pentru creșterea bebelușului. Toate cele bune, naștere ușoară, să ne auzim cu bine. La revedere! Bună ziua, numele meu este Daniela Chiriac, sunt asistent de neonatologie, așa cum a spus colega mea deja. Nu o să vorbim foarte multe lucruri astăzi, pentru că timp nu avem, sunt foarte multe lucruri de vorbit, dar este minunat că noi ne putem întâlni atunci când apare bebelușul. Și ce facem în practică nu se compară niciodată cu ce facem în fața unui calculator. Înainte de a începe să prezentăm bebelușul, aș vrea să vă spun mai întâi o întâmplare recentă, care pe mine m-a impresionat foarte tare. Una dintre mămici la externare mi-a spus, mergeți sus după ce a primit copilul și împărțiți energie pozitivă mamelor care sunt foarte stresate. Atunci mi-a venit în minte imaginea unei mămici care stătea lângă pătuțul copilului ei și vorbea cu el și îi spunea, nu am să te iau în brațe pentru că nu vreau să te înveți în brațe. Mămici, dacă mămicile sunt stresate și bebelușii sunt stresați, trec și ei printr-un stres intra și postnatal. Mai bine decât îi ajutați dumneavoastră, nimeni nu poate să-i ajute. Sunteți persoana cea mai de încredere pentru ei. Și colega de dinainte v-a explicat destul de mult despre partea afectivă, dar în momentul în care veți pune mâna pe ei, veți ști exact ce vor bebelușii dumneavoastră. Cred că în scurt timp, în 7 zile, poate este mult să vă obișnuiți cu ei. Ceea ce am învățat, că bebelușii se învață în brațe, nu ne este propriu nostru, este nou, este străin de noi. Am întrebat mămica respectivă dacă în momentul în care stă lângă bebe și plânge, simte nevoia să-l lase în pătuț sau asta a învățat sau ea simte nevoia să-l ia și a spus, eu simt nevoia să-l iau, atunci asta facem. Noi știm din instinct mai bine ce avem de făcut cu bebelușul. Dar până ne obișnuim și până căpătăm instinctul, putem învăța câteva lucruri care ne vor liniști și atunci mamă liniștită, copil liniștit și lucrurile vin mult mai ușor. Și o să începem să prezentăm bebelușul. Sper că se și vede. Bebelușului meu nu este frig, bebelușilor adevărați le este frig. Pentru că ei își pierd căldura mai repede decât un adult de vreo 4 ori și atunci o să avem grijă de ei la început, să nu-i ținem foarte mult timp desfăcuți. Eu am să-l țin desfăcut pentru că al meu nu se supără. În momentul în care mămicile văd prima dată bebelușii, se tem foarte tare de aspectul lor. De ce este atât de roșu? Ce a pățit copilul meu? De ce are stratul ăla alb pe el? De ce are păr pe el, de ce bebelușul meu are niște punctulețe albe, mai ales pe la aripioarele nazale. Și atunci o să vorbim puțin despre ele. De ce este foarte roșu? Pentru că pielea lui este foarte subțire, sângele este mai concentrat, se numește sânge fetal și până când se transformă sânge matur, orice efort pe care îl face bebelușul, chiar și atingerea de mama lui, se înroșește destul de tare, dar este fiziologic, nu avem de ce să ne temem de asta. De ce bebelușul meu are stratul ăla alb pe el? Nu este o cremă pe care am dat-o noi, așa cum uneori spuneau tăticii, vai, are așa de mult de i-ați băgat și în ochi. Nu tătici și nici mămici. Este stratul lor protector pe care l-au avut în burtică. Acolo stăteau într-un lichid amniotic și nu ar fi putut să stea fără acel strat. Când ne apropiem de momentul fericit, începe să scadă în cantitate, dar de multe ori mai rămâne. Este stratul lor protector, este antiinfecțios, acționează ca o păturică. Se îndepărtează la câteva ore după naștere și treptat.
Puncturețele care se văd mai mult pe la aripioarele nazale albe se numește milium. Nu avem nimic de făcut, dispare de la sine. Iar părul, care apare mai mult pe frunte și pe spate, sunt niște firicele foarte subțirele și ele cad aproximativ în 1-4 săptămâni. Și bebelușul va fi așa cum noi îl așteptam. Ca bebelușului să-i fie bine, ar trebui să ne gândim la confortul lui pentru dezvoltarea lui și armonioasă. Camera bebelușului ar trebui să fie la o temperatură de 22-24 de grade pentru copiii români, așa suntem obișnuiți. La băiță creștem cu 2-3 grade, adică 25-27 ar fi ideal pentru bebeluș. Aerisită zilnic, bebelușul poate fi dus într-o altă cameră în timp ce aerisim, de preferat de mai multe ori pe zi, aerisit, aer curat, bebelușul să nu fie amplasat într-o zonă cu zgomot, într-o zonă în care circulă mai mult aerul care duce praf, bebelușul nostru, poate dezvolta probleme alergice din cauza prafului și ferim bebelușul de praf și de zgomot. El vine dintr-o zonă unde zgomotul se simțea altfel decât acum și este unul dintre stimulii care îl sperie pe bebeluș și îl deranjează destul de mult. Bebelușul plânge și de multe ori avem impresia că ne șantajează. Bebelușii la început au doar niște reflexe, nu ne șantajează, dar de iubit au nevoie de a fi protejați, au nevoie și ei simt asta. Nu este un șantaj, este chiar o nevoie. Igiena bebelușului trebuie să fie destul de riguroasă. O să-i facem băița zilnic, de preferat seara și de preferat la anumită oră. Îi facem ca un ritual. Dimineața toaleta poate fi ca și la noi. Curățat urechi, ochișori, năsuc. Așa cum pentru noi ne trezim dimineața, ne facem toaleta și bebelușul are nevoie. Dar acum o să vorbim despre băiță, pentru că de băiță se tem mămicile cel mai mult. Toaleta parțială este mult mai simplu de făcut. Ce trebuie să știm? Baia bebelușului, am spus și mai devreme, se face într-o cameră încălzită cu 2-3 grade mai mult decât în mod obișnuit, adică în jur de 25-27 de grade. Temperatura apei ar trebui să fie cam temperatura corpului unui bebe, care e 37 de grade. Deci putem face 37-38 apa de băiță, pentru că odată ajunsă în cădiță, ea se mai răcorește puțin. Avem acum niște cădițe care au niște suporți. Sunt minunați, ne ajută foarte tare. Musculatura bebelușului este un pic mai încordată în toate zonele corpului, mai puțin în zona cefalică. Din cauza asta, noi o să trebuiască să susținem capul bebelușului și facem cum? Dacă suntem dreptace, mâna stângă vine antebrațul sub gâtul bebelușului, iar mâna vine sub axila bebelușului. Cealaltă mână îl prinde din zona feselor, îl ducem la cădiță. Înainte de a-l duce la cădiță, dacă bebele nostru a avut scaun sau a urinat, îl spălăm parțial înainte de a-l băga în baie. Îl ducem la băiță, îl obișnuim, obligatoriu îl obișnuim cu apa, întâi mânuțele, piciorușele și apoi îl băgăm treptat. Suporțelul ne ajută foarte tare, sper că mă văd. Aș putea să mă ridic puțin sau să vin mai aproape. Suporțelul va ține pe bebe să nu ne alunece, doar că peste el punem un scutecel ca bebele să nu, impactul cu cădița să nu îl deranjeze. Acel scutecel fiind cald și umed, dacă bebelușului nu-i place în băiță, sper că acum ne vedem mai bine, scutecelul fiind cald și umed, îl putem acoperi pe bebe, îi spălăm căpușorul și fața și treptat descoperim bebele în timp ce el s-a liniștit, îl descoperim și continuăm să-l spălăm. În momentul în care noi îl întoarcem,
spălăm spatele, am ajuns cu mâna în zona organelor genitale, acolo ne oprim, nu mai plecăm cu mâna de acolo, mai departe. Bebelușul este obligatoriu să fie clătit cu apă curată, nu rămâne cu săpun. Folosim săpunuri cu pH neutru, șamponele, săpunuri. Este bine de știut că el vine dintr-un mediu lichid, nu este mult să-l spălăm în fiecare zi, doar că ținem cont de faptul că ne-ar trebui o cantitate de săpun mică. Pielea lui este extrem de subțire și de sensibilă și nu avem nevoie să-l spălăm cu foarte mult săpun. Și obligatoriu clătit. În momentul în care noi am terminat băița bebelușului, înainte de a ne apuca de ea, ar fi trebuit să spun că trebuie să avem absolut totul pregătit, ca baia să dureze scurt și pregătitul bebelușului de după la fel de scurt, pentru că el își pierde căldura destul de repede. După ce l-am scos din cădiță, îl ștergem rapid și scutecelul sau prosopelul cu care l-am șters, îl îndepărtăm rapid și îl punem pe masa noastră de înfășat sau în zona în care am pregătit-o pentru înfășat. Continuăm și îi ștergem ochișorii întotdeauna din colțul extern spre interior cu o compresă sterilă pe care am pus ser fiziologic și o folosim o singură dată. Dacă ni se pare că ne mai trebuie, luăm o altă compresă la celălalt ochi. De asemenea, ne ducem cu o altă compresă. Urechiușele se șterg doar urechea externă, ne ajunge un colț de scutecel. Dacă noi vrem să folosim bețișoare de urechi, le folosim pe cele cu opritor. Nu ne ducem decât în urechea externă. Dacă ne ducem mai mult și curățăm cerumenul, care protejează urechea copilului, cu cât îl curățăm, cu atât se va face mai mult. Năsucul. O să vedeți că la externare, în recomandări, scrie toaleta nasului zilnic. De ce? Nu neapărat că se acumulează ceva, cât că el vine dintr-un mediu lichid, iar acum într-un mediu gazos, până când se adaptează, se mai usucă mucoasa lui și atunci are nevoie să o umezim din când în când. Cum știm că s-a uscat? În momentul în care bebele respiră, are un șuierat nefiresc. Apoi ștergem gurița, glicerină simplă, pusă pe o compresă sterilă și apoi pe deget. Ștergem gingiile, ștergem obrajii în sensul acelor de ceasornic, și apoi și limba. Avem grijă să ne uităm la limbă dacă se depozite albe. De obicei se face zilnic, dar dacă apar depozite albe, cu atât mai mult insistăm. Bebelușul, în momentul în care face depozite albe pe limbă, are tendința să ne refuze biberonul sau sânul. Mai mult biberonul, pentru că de acolo se și face mai mult. Pe sân, mai puțin. Dacă totuși n-am reușit, putem pune pe sân sau pe biberon o picătură două de glicerină simplă, iar bebelușul, în momentul în care suge, gurița lui se curăță mai bine. Apoi ajungem la bontul umbilical. Băița se face de la început, chiar dacă bontul nu s-a detașat. În perioada în care bontul nu s-a detașat, avem grijă ca baia să dureze puțin, câteva minute sunt suficiente. În mod obișnuit, dacă pielea din jurul cordonului nu s-a roșit, ceea ce nu ar trebui să se întâmple, este suficient să ștergem cu alcool de 70 de grade și o compresă sterilă. Pentru a menține în continuare curat cordonul, scutecul absorbant se așează sub cordon. Și mai ales că este prins cordonul cu o clemă de plastic, dacă vine scutecul peste, îl deranjează pe bebeluș. Dacă ni se pare că s-a roșit de jur împrejur pielea și mai este și o secreție gălbui, verzui și urât mirositoare, apelăm la neonatolog sau la pediatru, nu așteptăm. Dar până ajungem, ștergem bebelușul cu alcool sau betadină, de preferat betadina, și punem pudră baneocin. Apoi îmbrăcăm bebelușul. El s-a născut să se miște. Multă lume întreabă dacă bebele ar mai trebui înfășat. Nu se recomandă bebelușul înfășat,
pentru că are nevoie să se miște și are nevoie să se dezvolte. Dar ne-ar ajuta dacă după baie l-am înfășa o singură dată până când se trezește. De ce? Pentru că el se simte mai protejat, doarme timp mai mult, imediat după baie va cere să mănânce, va mânca, va fi mai protejat, se va simți strâns și mai protejat pentru că îi aduce aminte de perioada intrauterină când era mai strâns și va dormi mai mult. Și atunci îl vom obișnui să doarmă mai mult pe timpul nopții. El în 24 de ore, dacă este un copil născut la termen, ar trebui să facă o pauză digestivă, adică să sară o masă în 24 de ore. Dacă reușim să-l ajutăm să sară acea masă pe timpul nopții, ne este mai bine și nouă, este mai bine și lui. Dacă este un bebeluș care se trezește și ne cere masa pe timpul nopții, va trebui să o primească. El își reglează cum are nevoie. Dacă avem un bebeluș care s-a născut mai micuț și totuși nu se trezește, pe el ar trebui să-l trezim. Bebelușii mici ar trebui să primească cele 8 mese în 24 de ore. 8 mese nu este obligatoriu să aibă bebelușul. Bebelușul poate avea până la 12 mese, dar asta după ce și-a reglat ritmul lui. Adică în primele 7 zile bebelușul ar putea să mănânce mult mai des. Poate să sugă chiar și un minut și să-i fie de ajuns pentru că ei poate a fost sete și suge foarte puțin și i-a fost de ajuns. Dar după 7 zile, când deja bebele este în ritmul lui și este, îi știm deja ritmul, sunt copii care mănâncă mese mai mici și mai dese, copii care mănâncă mese mai rare și mănâncă mai mult la o masă. Important este cât primește în 24 de ore. Întreabă mămici de obicei, eu când ies cu copilul afară, tendința este spre a scurta ceea ce am învățat noi cândva la școală. Timpul pe care îl știam noi erau 10 zile plus sau minus în funcție de anotimp și în funcție de starea bebelușului, dar acum tendința este spre scurtarea acestui timp și la fel este în funcție de starea bebelușului, de cât de viguros, de cât de mare, de cum a fost debutul. Și asta o să ne ajute și neonatologul și pediatru. O să ne orienteze suficient de mult ce avem de făcut. Ideea este ca noi, așa cum spuneam la început, să încercăm să reducem stresul și pe al nostru și pe al bebelușului. Și tătici au un mare rol aici, iar mămicile trebuie să înțeleagă că nici lor nu le putem cere foarte mult de la început, pentru că și ei au emoții. Mămicile, viitoare mămici, nu știți că de multe ori tăticii, când aveam voie să arătăm copilul tăticului în maternitate, mulți dintre ei plângeau, poate dumneavoastră nu ne-ați văzut niciodată plângând. Dar la maternitate plângeau, să știți. Ce ar mai trebui să știm? Semne pe care ar trebui să le știm și care ar trebui să ne trimite la neonatolog, la pediatru sau la medicul de familie. Dacă bebelușul meu refuză sânul, dacă este somnolent și refuză sânul, dar nu o singură masă. Dacă este apatic, o singură masă, are voie să facă asta, are voie să-și facă pauza lui digestivă. Dacă învarsă, dacă varsă în jet, nu dacă dă o gură de lapte afară, dacă dă o gură de lapte afară cu aer, că poate nu am reușit să-i scoatem aerul și cred că la alăptare am învățat că bebelușul după ce suge, îl ridicăm, îl batem pe spate ca să scoată aer. Și totuși nu toți reușesc să scoată și în momentul în care noi i-am așezat și avem grijă să-i așezăm lateral, mai scot cât o gură de lapte afară. Este în regulă, se numește că a regurgitat și este obișnuit. Dar dacă bebele meu nu l-a deranjat nimeni și varsă în jet după ce a digerat sau parțial digerat laptele, este un semn că nu este în regulă și mai ales dacă se repetă. Dacă se repetă, apelăm la neonatolog și semnele pe care bebele ni le arată că nu sunt în regulă sunt semne de urgență. Patologia unui bebeluș este rapidă. În momentul în care vedem ceva diferit, nu așteptăm foarte mult. Bebelușii sunt o urgență și dacă apelăm la medic, sunt considerați urgență, nimeni
nimeni nu ne va amâna. Măcar un sfat, dacă poate nu este ceva grav. Și poate ne poate ajuta doar telefonic, dar important este să întrebăm și să nu amânăm. Dacă scaunele își schimbă mirosul, își schimbă culoarea, își schimbă compoziția și sunt și mai dese, la fel, este un semn că bebele nu este în regulă și nu ar trebui să așteptăm. Dacă bebelușul, deși am făcut toate lucrurile pe care noi le știm, să-l liniștim, este agitat și plânge, nu avem cum să-l calmăm, cerem ajutorul. Și dacă de aici înainte, pentru că timpul nu este așa de lung, sunt întrebări, aș vrea să văd și întrebări. În momentul în care o să venim la maternitate și o să avem bebelușul, orice ne trece prin minte, mămici, viitoare mămici, întrebați, nu plecați cu întrebările acasă, întrebările sunt să le punem. Și putem să punem începând de acum. Deocamdată doar o întrebare pe care o așteptăm. Băița se face o singură dată pe zi, da? O singură dată pe zi și de preferat seara. Toaleta parțială, năsuc, gură, urechi, așa cum facem noi când ne trezim dimineață. Este în regulă dimineața făcută, dar băița ne ajută mai mult dacă o facem seara, pentru că îi facem un ritual bebelușului și el va dormi mai mult. Și atunci îl obișnuim, pentru că el nu știe când e zi și când e noapte în primele două luni, ei nu au melatonină încă, și ritmul pe care îl impunem noi. Și laptele de mamă seara este mai gras, seta parțială, năsuc, gură, urechi, așa cum facem noi când ne trezim. Spuneam, laptele de mamă este mai gras seara, bebele digeră și mai puțin. Multe mămici cred că nu au lapte. Nu, așa e normalitatea, este mai puțin și mai gras. Burta bebelui nu este atât de plină, dar digestia se face pe timp mai lung, iar bebele doarme mai mult. Bebele doarme mai mult, plus baia care le liniștește, este minunat. Să avem o noapte liniștită, pentru că o noapte liniștită pentru noi, liniștită și pentru bebe, ne pregătește o zi minunată în continuare. Eu nu sunt aici. Mă pot să spun? Gata. Nu mai putem. Gontul umbilical după naștere, cum îl îngrijim? O compresă sterilă cu alcool de 70 de grade se șterge circular și mai ales la bază unde se acumulează secreții și chiar sânge negru, pentru că pe cordon am avut niște artere și o venă care acum se usucă și care mai au încă sânge în ele. Se usucă, noi de fiecare dată când apare acel sânge de culoare închisă îl ștergem, nu intrăm în panică. Cordonul nu mai este inervat, cordonul este un țesut mort, bebelușul nu este deranjat dacă atingem cordonul. Este deranjat doar pentru faptul că alcoolul ăla este un pic rece și el nu înțelege ce îi se întâmplă. După ce a căzut cordonul, gontul umbilical, buricul, cum îi spunem noi, se mai îngrijește încă 3-4 zile, exact așa cum am făcut până acum. Dacă ni se pare că este puțin roșu, punem și pudra de baneocin. Dar continuăm 2, 3, chiar 4 zile după ce a căzut cordonul. Câte scuteci ar trebui să ude pe zi, în medie? Cred că s-a spus și la alăptat, pentru că așa urmărim dacă bebele a mâncat suficient. Dar este minunat că ați întrebat, pentru că este destul de important. 5-6 scuteci în 24 de ore.
să fie cu urină, dar deschisă la culoare și să se simtă la mână că este un pic greuț, nu doar pătat puțin. Iar scaun, dacă bebelușul meu mănâncă la sân, poate să aibă câte mese, tot atâtea scutece, tot atâtea scaune și este în regulă. De regulă face în timp ce mănâncă. Multe mămici aud zgomot și cred că sunt doar vânturi, spun ele, dar nu, bebelușul atunci obișnuiește să facă scaun în momentul în care și sug. Și așa, da, așa cu zgomot este normal, nu este în neregulă. Bebelușii care mănâncă lapte praf, formula, au de la 1 la 3-4 scaune, îl fac cu oarece greutate, nu se aude zgomot ca la ceilalți. Pe ei îi ajutăm puțin și cu masajul. Atunci când ne-am obișnuit cu ei, deja putem să începem să le facem masajul și mai ales după ce a căzut cordonul umbilical, circular în jurul cordonului, colega mea vă poate ajuta mult mai mult decât vă ajut eu. Ideea de bază este să fie întotdeauna în sensul acelor de ceasornic, pentru că așa avem tranzit. Ce ar mai trebui să știm despre scaune? Dacă sunt de la lapte de mamă, ar trebui să aibă o culoare, o consistență mai mică, adică sunt puțin mai moi, arată ca jumările de ou și culoarea este mai verzuie puțin. Dacă este mai verde, înseamnă că bebele meu nu a supt și partea grasă, care este ultima în sân. Și atunci am grijă să nu mut copilul de la un sân la altul până când nu mi-a golit un sân. Prima parte este mai slabă, este pentru a pregăti digestia și pentru a hidrata copilul. Dacă eu doar îl hidratez, el va fi hidratat, va face pipi, dar nu ia în greutate. Și nu, mămicile nu au lapte bun, tehnica nu este foarte bine respectată. Tehnica înseamnă, bine respectată înseamnă ca bebele să primească și la prima parte, când hidratează, și ultima când hrănește. Și cel mai bun semn că bebele meu nu a luat și partea grasă să fie hrănit este culoarea scaunului. Și de multe ori nu e doar verzuie, are și mucus. Nu alergăm cu el la medic dacă nu i s-a schimbat mirosul. Avem grijă să-i dăm și ultima parte din sân. Dacă nu scoate mereu aer afară, este foarte probabil, mai ales dacă mănâncă pe sân, să nu fi înghițit prea mult și de un pic de aer pentru digestie este nevoie. Sau sunt bebeluși care nu, efectiv nu scot și atunci, da, chiar dau vânturi, cum spun mămicile. Ideea este, dacă eu mi l-am pus în pătut după ce am mâncat și el este liniștit și nu varsă, este în regulă. Nu-l obligăm să scoată aer dacă el nu face asta. Dar de regulă bebelușii, dacă i-am ridicat în poziția asta, adică să aibă spatele drept, capul puțin pe umărul nostru și îl batem puțin pe spate, de obicei dacă are de scos, scoate. Și mai putem face o mișcare, îl prindem, îl aducem ca și cum l-am pune în pătuț și îl mai ridicăm o dată și îl punem. Dacă nici așa nu scoate, 5 minute, maxim 10 îl ținem în poziția asta. Dacă nu scoate, atunci este în regulă, îl punem în pătuț, dar obligatoriu lateral. Nu știm niciodată când o să vrea să scoată o gură afară și atunci, dacă este cu fața în sus, îi vine înapoi și se poate înneca. Dacă bebele meu îmi curge mult lapte la sân și se poate înneca pentru că el este lacom și mănâncă repede, cred că mă văd, nu intrăm în panică, mâna cu care susținem sânul, prindem bebelușul din zona cefalică, adică de la gât, îl întoarcem, de preferat pe o zonă tare și dreaptă, mâna mea este dreaptă, eu pun sub piept și îl bat pe spate. Dacă îl ridic în sus, e mai greu să scoată ce a înghițit greșit. Dacă îl las în poziția orizontală, scoate mult mai ușor. Dacă n-am reușit, cum știu că bebele meu este respiră corect? Poate să plângă. Dacă nu poate să plângă și caută aer și ridică mult de cap, se și învinețește la față, înseamnă că încă nu am reușit să-l ajutăm
Și atunci ne luăm mâna și îl ciupim de tălpiță atât de tare cât să-l facem să plângă. Dacă el plânge din acel efort, împinge afară și se descurcă. Ideea e să rămânem calme, pentru că puterea este la noi și putem. Ca mame avem instinct și ne descurcăm. Singura problemă este panica. Minunat este să întrebați, când sunteți în maternitate, tot ce vă sperie. Să plecați acasă fără întrebări. O să vă mai arăt odată bebelușul, că mie îmi place foarte tare, probabil că și dumneavoastră, până când o să avem pe cei noștri care sunt minunați și o să-i vedem la final. Până ne vedem, ne gândim cum va fi, dar ideal este să ne gândim că suntem puternice și tăticii sunt lângă noi și ei sunt la fel. Instinctul vine pentru că așa este și normal și lucrurile vor fi în regulă pentru că și noi suntem în regulă, suntem informați, am început să fim informați și lucrurile decurg bine. Spun asta pentru că în ultima vreme din ce în ce mai multe mame alăptează, rata de alăptare cel puțin când încercăm să le ajutăm, este mult peste ce era până acum. Eu sunt încrezătoare și vă așteptăm. Mulțumesc foarte mult pentru atenție și mulțumesc că ați ales să ne ascultați și să nașteți la maternitatea noastră. La revedere!